Fostul secretar de stat al Ministerului Justiției, Nicolae Eșanu, susține că decizia de a institui stare de urgență este grăbită. Acesta a scris pe Facebook că executivul abordează simplist problema, ceea ce ne poate crea probleme serioase în viitor. Potrivit lui, pentru a evita consecințele, autoritățile puteau merge pe calea adoptării unei legi speciale prin care să fie alocate sumele necesare de bani pentru procurarea gazelor naturale. Iar fostul premier Ion Chicu a scris pe o rețea de socializare că miza adevărată a instituirii stării de urgență este amânarea alegerilor locale noi din Bălți, unde, în opinia acestuia, există deja o catastrofă umanitară din cauza pandemiei. Da, e mai ușor să gestionezi pandemia de pe Facebook, afirmă acesta.